ceva, că n-am văzut în viața mea așa ceva. Tower of Clock, am zis, bă, cred că e un tunel ăla cu ceasul, ca în Londra, nu știu ce. Plasa. Salutare și bine ați venit pe canal. Suntem în Seychelles, după cum știți. Am stat 2 zile în hotel. N-am făcut nimic, 2 zile am mâncat, am dormit și am lenevit. Iar astăzi am închiriat mașinuța. Uitați aici ce mașinuță frumoasă avem. Ne-am închiriat iar o mașinuță cum am făcut și la Mauritius, vedeți? Un i10, un Hyundai i10 automat, micuț, își face treaba. Și cu view-ul ăsta vrem să începem ziua și daily vlogul de astăzi. Uitați-vă aici ce frumos se vede. Mie mi s-a părut un lucru, nu știu, numai în desene sau în filme am reușit să văd așa ceva, că n-am văzut în viața mea așa ceva. Palmierii ăștia și cu pietrele alea negre vulcanice arată extraordinar și culoarea apei albastră turcoaz, nu știu, vă dă peste cap. Vom merge către Victoria, așa se numește capitala insulei și totodată vă zic de acum, Victoria este capitala cea mai mică din toată lumea. O să vedeți și voi de ce, pentru că e foarte micuță, dar e capitală. Și mai uitați-vă încă o dată la cadrul ăsta și după aia plecăm înainte. Am ajuns în Victoria, cea mai mică capitală din toată lumea și chiar este foarte mică. Are drumul ăsta aici principal, o intersecție așa în 4 străzi și cam atâta. Și sunt toate cam adunate. De exemplu, ăsta aici e Muzeul Național al Istoriei, dar problema e că ăștia sunt ca și spaniolii, au siesta, la ora 1 închide tot. De exemplu, noi acum trebuie să punem parcare la mașină. Și ne-au zis toți mergeți la poștă. Mergem la poștă, scrie că la 3:30 închide. Dar ce credeți? E închis deja. Cred că e sâmbătă și de aia, nu știu, habar n-am. În fine, n-am mai pus parcare. Ca dacă găsim amendă, nu știu ce să fac, habar n-am, nu o plătesc oricum. Și aici avem intrarea la muzeu. Nu, e închis, după cum v-am zis. Și pe partea altă este poșta. Și totodată scrie Liberty House. Nu știu cum se traduce pe românește. Casa Libertății, cred că e ceva primărie, habar nu am. Dar vă arătăm, scria pe Google Tower of Clock, am zis, bă, cred că e un tunel ăla cu ceasul, ca în Londra, nu știu ce. Așa că haideți să vedeți Tower of Clock din Victoria. Uitați, Tower of Clock din Victoria. Bă, nu e rău, așa argintiu și e o încercare de Tower of Clock. Uitați, asta este centrul orașului, cum v-am zis, Tower of Clock, muzeu. Mai era la intrare în oraș, mai era o bibliotecă națională, dar și aia era închisă, n-avem ce să facem. Ca să nu ziceți că mint. Uitați-vă și voi, poșta e închisă, au pus gratis tot, nu avem cum să cumpărăm parcare. Sper chiar să nu primim o amendă, că mașina e închiriată. Și ia. Un lucru foarte frumos din Victoria, deși e un oraș foarte mic, e view-ul ăsta. Uitați așa cu muntele și cu pădure așa și cu stâncile alea. Nu știu, e o chestie frumoasă așa de văzut. Este o biserică cică anglicană și e exact ca și în filmele alea americane, dacă știți, unde este corul ăla de fete în spate, popa ăla îmbrăcat cu din aia așa lungă și pare interesant, așa că o să vreau chiar să intrăm înăuntru. Tragem un cadru de acolo să vedem că sunt curios. No, acum, cum să zice, trebuie să începem ziua la biserică. Cine știe un pic din Biblie știe că Domnul Iisus la un moment dat a intrat la el în templu și era bișniță, era de vânzare, de cumpărare, etc. Ceva de genul mi se pare aici. Uitați-vă și voi cum intrați la biserică, se vând pe dreapta haine și pe stânga băuturi. Dar hai să vedem cum arată în biserică. O să încercăm să nu urlăm pentru că e liniște. Este femeia de servici. Și uitați-vă, wow! N-am intrat niciodată într-o biserică din asta anglicană de-a lor, a negrilor. Acum nu vă credeți că sunt rasist, că mi-e simpatici negri, dar așa să zice, nu știu, oamenii colorați.
Fain, fain, fain. Poate, cine știe, poate ajungem la o slujbă de-a lor și o să filmăm, să fie fain. Asta e un fel de stradă străduță cu o grămadă de magazine. Așa arată la ei magazinele pe stradă. Uite, suvenir boutique. Interesant. Și ce este aici, că miroase destul de urât. A canalizare și a mai multe chestii. Vedeți, oamenii vând așa pe stradă, își pun o placaj, două coșuri și se văd o masă și vând. Și am zis că dacă tot am văzut biserica anglicană, să vedem și catedrala catolică lor, că e aici oricum în apropiere. Suntem într-o piață, să zicem așa. Uitați aici, miroase extrem, extrem de urât. Ioana nu mai poate. Dar așa e la ei. Ce să faci? Și am intrat într-o piață, cum avem și în România. Uitați pește. Wow, uitați! Cât pește au ăștia aici! Ăștia, deși puturât, dar sigur sunt foarte buni. Sunt foarte buni la gust. Aseară am mâncat numai pește. Cine mă urmărește pe Instagram a văzut că am mâncat o grămadă de pește. Flori mai avem pe aici. Banane. Sunt cam verzi bananele astelor. Nu știu de ce, dar sunt bio. Până una altă, uitați aici ce am luat din piață. Safran. Aici, uitați-vă vă cât este. Și știți cât am dat pe el? 1,70 €. În Austria, cât pui așa pe buricul degetului, e 2,50 €, dar numai exact cât pui pe buricul degetului, că am desfăcut plicul ăla. E ca și, nu știu, zahăr vanilat într-un plic și foarte puțin. Plasa! Așa. Deci, am făcut afacere. Aș putea acum să merg să-l vând în Austria. Și acum am mai dat de o piață cu fructe și legume. Oamenii își fac treaba în fiecare zi, trebuie să vândă, să-și facă și ei un bănuț. Da, ce să zic, n-am crezut în viața mea că o să ajung să fac așa ceva, sau mă rog, să intru în așa ceva, dar este o prima zi pentru orice. Am intrat într-un magazin de suveniruri, clar, Ioana deja haine, și îmi caut șapcă. Șapcă, trebuie să-mi iau șapcă din orice țară unde merg. După cum știți, ca și Mauritius, Seychelles e o insulă multicultur, să zicem așa. Sunt hinduiști, budiști, catolici, musulmani foarte mulți. După cum vedeți, au și un templu hinduist. Nu mă trage așa să intru înăuntru, nu sunt cu din astea. Așa că, nu știu, filmăm de afară și plecăm înainte. Am ajuns la mașină. Vreau să zic că e foarte cald, deci nu mai pot. Transpir de numai tot ud, am spatele, mi s-o lipit asta de spate. Asta este. Ce ne-am luat? Ne-am luat șapcă. V-am zis că oriunde merg îmi iau șapcă. Cu scris Seychelles și cu bruscuța cestoasă aici. După aia am luat ceva cărți din astea așa de dat la prieteni. Ceva magnete, niște magnete frumoase, une pentru noi, două pentru cineva. Și safranul ce vi l-am arătat. Pungulița aia portocalie cu praf. Cam asta ne-am luat noi de aici din centru. Asta e o capitală micuță, nu ai multe ce vedea. Asta ce v-am arătat sunt unele singurele chestii ce se pot vedea în Victoria. Așa am căutat pe internet, așa ne-au dat. Clar, mai sunt ceva case din alea așa, vile din alea frumoase, dar e sus așa pe munte, trebuie să mergem cu mașina. Și dacă tot vorbim de mașină, hai să vă fac și prezentarea a mașinii ce am rezervat. Avem un Hyundai 1.2 benzinar. Uite că am pușcată vopsea, una alta. De aici se deschide portbagajul, vedem că avem un portbagaj micuț, dar nu ne trebuie prea mult. Nu merge tare, am încercat să-i dau tare, dar nu merge. Uitați-vă aici, cu volan pe dreapta, să nu uităm că și în Seychelles și Mauritius tot pe volan cu volan pe dreapta. Automată, că nu trebuie să ne chinuim noi.
Și da, asta e mașinuța, ne ducem un pic pe insulă, facem toată tura insulei, una alta. No. Mergem acum cu mașina să mai vedem ce mai vedem prin Victoria și apoi ne apropiem de încheiere. Am găsit un loc unde să mergem, o să mergem undeva unde se vede toată capitala de sus. Avem de urcat și un pic pe jos, mergem acolo, ne revedem de acolo și facem și încheierea. Uitați ce frumos, am ajuns în sfârșit sus. Aici o să vede Victoria, pe partea asta, uitați acolo se vede un pic și portul. Da, jos aici de sus se vede un pic orășelul. V-am zis că orașul e mare, doar ăla acolo așa jos pe coastă, ăla e orașul, Victoria. Astea sunt două insule micuțe, dar sunt resorturi. Deci de la intrare de pe pod până tot sunt doar două resorturi mari, vedeți? Una au acoperișurile toate roșii, una are acoperișurile verzi, așa. Aici vedeți ce fain se vede bariera de corali acolo. Mâine o să mergem să facem snorkeling acolo. O să mergem pe insula aia și alea 3 mici de acolo și acolo. Așa că dacă vreți să vedeți cum o să facem iară snorkeling, cum o să notăm împreună cu peștișorii și așa, dați un like și un subscribe și ca să rămâneți până la sfârșit, ca să vedeți toate vlogurile ce o să le facem din Seychelles. Aici o să se vede un munte din ăla de piatră din asta vulcanică. Nu știu, mie mi se pare ca în Ice Age, în desen animat. Nu, acolo am mai văzut pietre din astea așa negre. Cu astea fiind spuse, noi vă mulțumim că ne-ați urmărit. Ăsta a fost vlogul mai scurt, pentru că Victoria e mică, n-avem ce face, din păcate. Dacă eram la Roma, dura mai mult, New York dura mai mult. Asta e Victoria, cea mai mică capitală din toată lumea. Vă mulțumim că ne-ați urmărit, dați un like, un subscribe și ne revedem de la următorul.